Dacă acum câteva luni v-am explicat teoretic ce înseamnă floarea în exces la căpșuni, videoclipul vedeți chiar acum în partea de sus a ecranului. Astăzi vreau să vă arăt și practic ce înseamnă și ce a dus la această supraînflorire. Deci se vede foarte clar, aici sunt o mulțime de flori, frunzele deja aproape că nu se mai văd. Este clar, este vorba de o supraînflorire. Florile astea în exces, după cum ziceam și în acel video, dăunează plantei, trebuiesc eliminate. Iar acest lucru s-a întâmplat din cauza vernalizării care nu a fost efectuată corespunzător, și anume orele de frig pe timpul iernii au fost perioade cu mari oscilații de temperaturi și acest lucru a dus la acest fenomen. Acum o să vin să le reduc, deși nu este ceva foarte plăcut. O să vin să elimin, să normez mai exact, mai multe tije florale aici la bază. Deci o să elimin așa de multe până o să consider că avem un echilibru între frunziși și flori. După cum v-am explicat și în acel video unde am vorbit doar teoretic, excesul de floare o să epuizeze planta, aceasta chiar se poate usca, o putem într-un final pierde. Da, avem și albine, dar ce e prea mult strică, vorbind de flori. Deci uitați ce multe am eliminat. Eu zic că le-am redus aproape la jumătate. Acum planta s-a mai aerisit, a mai scăpat de aceste flori care o să o epuizeze dacă le lăsăm aici. Mai am câteva plante, dar nu foarte multe, care au exces de floare. Uitați-vă, de exemplu, la această tufă. Aici există totuși echilibru. Probabil este prea mult frunziș, dar se pare că o să se mai deschidă și boboci florali. De aici deja se vede, o să fie un fruct foarte mare. Ne uităm aici, se vede că diametrul este mare. Deci cam asta înseamnă un echilibru. Așadar, așa cum a fost înainte, să elimin florile nu era indicat. Atât am prezentat astăzi. Vă doresc să aveți grijă de plantațiile voastre și să urmați pe cât posibil sfaturile pe care le dăm noi aici. Vă mulțumesc pentru vizionare, o zi frumoasă!